Băi, atenție! Băi, atenție! Atenție că începe programul de Revelion! Foarte, foarte grav. Cine bată? Vesniciune cerebrală avansată. Ai, fata, mașina de tocat. Eu iau. Să moară pitănească! Mai am rămas cu nimic în plic, am depășit puțin bugetul. Da, spuneți ce urgență aveți. Mă doare rău de tot în cod, domnișoară. Moi! Cum ce facem? Gătim? Cum ce să facem? Dar nu facem droguri. Și când o să câștig? Îți dau, mă, și ție, mă. Îți dau 30 de zile să părăsești casa. Salut, trebuie să fii Ioana cu iubitul nou. Bun, mi se spune vărul, de aici mă ocup eu. Șurubu, ma șurubu. Da, noroc, e. Mă și pregătesc? Ai sunat cu mamica? Am uitat să o sun. Las că o sun mai încolo. Când la 12, când o să mai ai linia liberă? I-am zis că o sun, o sună. Păi s-o suni. O sun. S-o sun, când o suni, o suni. O sun. Să-i dai măcar un SMS-ul. Dau și SMS-ul, îi dau de tot. Să-i dai SMS-ul. Dau SMS. Păi dai SMS-ul. Băi, ești groază, mea, chiar și acum nu pot să stau aia, să mă freci atâta la răgălie. Hai, de gata, nu mai urla. Varza, ai pus-o pe balcon? Băi, atenție! Băi, atenție! Atenție că începe programul de Revelion! Băi, lăsați prostiile și hai, pregătiți-vă! La loc? Hai! Hai să facem cine spune că e Dan Negru. Hai! Atenție! Pregătiți? Da. Atenție! Că începe! Băi, atenție! Să vă luați un televizor mai mare. Nu. Da, e ok, asta e mare. Da, Dan Negru, dă! Băi, atenție! Ce bun e! Gătesc bine românii! Românii se și distrează! Băi, atenție! Bună seara, doamnelor și domnilor! Sunt gazda dumneavoastră de astăzi, Dan Negru! Atenție! Băi! O să vă dau 2014 motive pentru a petrece împreună următoarea oră! Băi, atenție! Primul motiv sunt eu! Băi, atenție! Al doilea motiv e atenție! Dan Negru! Și tot așa până la 2014! Băi, atenție! Băi, fiți atenți! Am invitați! Atenție! Am invitați! Primul invitat de astăzi este din București, are peste 30 de ani de băutură și îl cheamă Serghei Menzil! Noroc în voi! Ce ori? Aici, Aules, hai că vorbim după emisiune, stai. Băi, Dane, nu cine ți-a dat bretelele aia cu crevezi, mă, ca să-și gura ta? Băi, atenție, băi, Serghei, ia spune, cu cine ai venit astăzi, băi? Păi n-ai văzut, mă, mâncați și cu cea mai bună tovarășa mea, iau. Băi, merge mai departe, femeia care a pus nas în ananas și nu numai că își vede de lungul nasului, dar își vede, atenție, și de latul lui, băi, Mara Bănică! Hai, dă-te dracu, Dane, că am o facultate și dă-mă dracu și pe mine, dă-ne dracu pe amândoi. Atenție, merge mai departe, super sexy impresara, atenție, femeia care cunoaște toate mingile din vestiarul Stelei, băi, Ana Maria Prodan! Hai, noroc!
Și ultima invitată de astăzi, o super cântăreață care anul ăsta a spart, a lovit și a zdrobit toate topurile, Alexandra Stan! Alexandra asta am pățit-o, pentru că vechiul nume aparține impresarului meu. Ok, băi, fiți atenți, în seara asta o să jucăm un joc, băi, un joc, da? Da, sper să nu fie o bătaie de joc, da? Mâncați-și gura ta sau să nu fie ruleta rusească, că mi-am furat-o de 2 ori pe vremea lui Ceaușescu, să moară, mă! Băi, nu, fiți atenți, băi, atenție! Eu o să vă pun întrebări legate de anul 2013, iar voi, atenție! O să răspundeți folosind cartonașele din fața voastră, da? Aveți cartonașe? Pregătiți? Da. Ok. Băi, fiți atenți. Primul subiect de astăzi este, atenție, Nuta Bianca-i Drăgușanu! Oh! Și prima întrebare, atenție, care credeți că a fost cel mai frumos moment al nunții? Timpul s-a scurs, primul care răspunde este Serghei Mizil. Ia zi, băi! Alcoolul în capă! Mă, uite, hai să mă rog, stăteam acolo și când am văzut carafele de vin pline cu vin, mâncați-și gura ta, m-am pozitiv plânsul, că eu așa sunt, mă emoționez, sunt foarte sensibil, să mă rog! Așa face, așa face. Băi, atenție, mergem mai departe, Mara Bănică, băi! Deci, Dan, o să-ți demonstrez că am o facultate făcută nu degeaba. Cel mai frumos moment al anunții a fost noaptea anunții, când, ca să zic așa, i-a băgat presiunea atmosferică. I-a desfășurat ventilul. I-a peticit rezerva, bă. Asta am scris și eu exact la fel, ia. Petici rezerva, asta e. Deci, acum cu ocazia asta că ea s-a căsătorit, o să lase pe Adrian Cristea în pace, că Adi acum e cu minte, n-are nevoie de panorame și alte berere, da? Deci, din cauza unei panorame era el să se lase de băut, că altfel mai îl primeau la națională. Ok! Eu? Nu, ce vrei? Să zic că... Nu, Alexandra, asta a pățit tu. Băi, atenție, nu interesează pe nimeni ce gândești tu. Băi, câștigătorul la runda asta este, atenție, Serghei Mizil! Pentru că, într-adevăr, atenție, alcoolul este răspunsul la orice întrebare. Bravo, băi! Foarte bine! Așa e. Mergem mai departe cu subiectul următor, care este, atenție, Roșia Montană! Mâncați-și gura ta! Băi, și cu câte ceasul să moară, trebuie să merg să mă tatuez. Da, și eu trebuie să bag niște covoare acasă și nu mai pot să stau. Păi ia, bate-le cu nasul asta, lui Mara Bănică. Dar să știi că pe noi nu ne-au învățat multe lucruri la facultatea de jurnalism, dar dacă ne-a învățat un lucru bine, ăla este cum să pocnim panorame. Păi fă panorame! Băi, atenție, băi, stop! Băi, stați, băi, atenție, glumeam, Băi, atenție, glumeam, evident, nu vom vorbi de Roșia Montană la televizor, pentru că știm cu toții că este un subiect sensibil. Băi, e ok. Păi nu ne mai speria așa, e ok. Am tras. Băi, deci suntem ok, da? Adevăratul subiect este, atenție, câinii vagabonzi! Și întrebarea, băi, sunteți de acord cu eutanasierea câinilor vagabonzi? Răspundeți acum! Băi, timpul s-a scurs, băi, să vedem primul concurent ce are de zis. Ia zi, Serghei, băi, răspunde. Mâncați-și gura ta, deci... Dar mă bine să-i eutanasieze, mă, mâncați, dar nu să-i omore ca pe niște câini. Că nu... Bă... Nu să nu știi cum mi-am pușcat ca pe niște câini pe Leana și pe-l bătrân. Să ia, mă, mâncați-și gura ta, să-i face într-un elicopter să-i ducă la Târgoviști. Mai departe, foarte bine, bravo, Serghei. Ia zi, Mara Bănică, băi.
Deci, Dane, mă cunoști. Eu, de principiu, cu câinii, eutanasierea lor și anume, nu sunt de acord, dar sunt de acord cu eutanasierea cățelelor și mai ales a cățelelor ăstora tinere și nesimțite care n-au o facultate și își permit ca să vorbească cu mine care am o facultate. Ok, mergem mai departe. Ana Maria Prodan, băi, ia zi. Da. Ce mă? Ia uite! Poate la câinii roșii! Băi, Ana Maria, dezvoltă. Ale! Păi băgă-ne! Nu, băi, stai, stop, ok. Mergem mai departe, ia zi, băi, Stan Pățitu. Decât pe chinezi. Că ei sunt mici și răi și când eram mică, unul m-am bătut rău. Bine, nu când eram mică, ieri. Ok, bravo, băi, nu știu ce ai zis acolo, dar e treaba ta. Băi, atenție! Câștigătorul acestei runde este, atenție, Dan Negru! Pentru gluma genială din bucata mea de câine, am hrănit un om și o pâine. Bravo! Felicitați-vă acum! Mersi frumos! Te felicit personal, Dan Negru să mai dă negru. Să mă ieși pe mine de următorul subiect, care este, atenție, Gigi Becali! Și ultima întrebare, atenție! Credeți că trimiterea lui Gigi Becali în închisoare a fost, atenție, corectă? Răspundeți acum! Ia timpul s-a scurs, atenție, ia zi, băi, Stan Pățitu, răspunde. Nu cred că a Atenție, fost timpul tău s-a scurs, mergem mai departe. Nu, stați un pic. Băi, nu mai insista, băi. Stați un pic. Dar vreau să... Băi, Dane, fă să tacă! Că dacă n-aș avea facultate, aș băga... Nu vezi că ne strică tot revelionul? Dă afară! Dar vreau doar să... Băi, te rog, Stan Pățitu, nu mai insista, da? E ok, mergem mai departe. Dar nu Pățiți. Băi, ia, veniți doi oameni de la pază, dați afară. Băi, gata, scoteți-o. Nu se mai poate, băi. Atenție, dați afară. Dați afară. Atenție. La revedere! Lasă-o, băi, încolo. Ok, mergem mai departe. Oleu, Sergheiule, ești nebun, dă-te Băi, mergem mai departe, ea cu siguranță nu va mai merge. Băi, ia zi. Ok, ia zi, băi, Serghei. Mâncați-și, deci, referitor la asta, mă, deci nu, adică nu cred că... Nu e, adică, mă, și pe mine mâncați-și gura ta. M-au arestat pe vremea comuniștilor, ai înțeles? Bă, deci eram cu Nicu și fii aici, am făcut, Dane. Deci eram în noaptea de Halloween și ne-am deghizat în soldați americani. Mamă, să moară Leana de inimă, să moară bătrânii și nebuni. Și a venit, ne-a arestat, ne-a băgat la Bulău, erau doi îmbrăcate milițiancă. Mamă, ce a ieșit în celulă, mă. Bravo, băi, Serghei, și când te-ai trezit era seară. Mergem mai departe. Mara Bănică, băi, ia zi. Deci, apropo de ce a zis colegul meu de televiziune, Viață și Suflet, cu ce a ieșit în celulă, da, sunt de acord cu asta, cu condamnarea lui Gigi, pentru că ce iese în celulă iese așa, că ești unul singur înconjurat de 4 băieți. Și a făcut aici câte un semn de exclamare ca să semnifice fiecare băiat și ăsta e mai mare, că e special pentru mine. Mara, Dane, stai așa. Mana, deci, ai fi și tu singur între 4 băieți dacă nu le învineți ochii cu nasul. Serghei, mă faci să roșesc și nu la față, măi! Băi, încă suntem vii, n-a dărâmat nimic din decor. Bravo, foarte bine, Mara, mergem mai departe. Ana Maria, băi, Prodan, ia zi, băi! Băi, nu mai scuipa că mă Deci eu am un mesaj. Nu mă plec cu asta, păpălec! Niciodată în viața ta! L-am pus pe bărbatul tău antrenor, el decide la steaua ce și cum! Niciodată în viața ta nu-ți bați un joc de bani pe care! Vezi de treaba ta de zdreață de caracat! Nu mai suna ca un dobitoc.
nu înțelegi ideea. Te prinde iar gardianul și te ia la joc. Să nu crezi că-mi pasă de când ai plecat, băi, Gigi. La Steaua e armonie, totul e mișto. Fără tine nu mai vine mirosul de opine. Mișto în parcare, nimeni nu tunde. Oa e mare, nedezbrăcată, mă simt cam ciudată, așa că fac un duș. Mă dau cu spumă și cu multă cremă toată și mă gândesc că așa-i și la tine, te îngrijesc. Bărbați cu trupuri fine și așa mișto. Fără tine, voi creștine, bărbații au timp de mine. Mișto la vestiare, toți ne atingem, plin de sudoare. Ți-aduce aminte când mai combinam un atacant, un mijlocaș central din Surinam, pe fese sau sumese, dar numai împreună. Iubirea și cu fotbalul se cam țineau de mână. Apoi m-am transformat ușor, ușor în panoramă și am început să iau un gol în fiecare seară. Ziceai ceva de genul să pun mai des o cruce, erai ușor în offside, eu mă încălzeam la dușe. Acum ești singur în celulă, dar nu e supărare, decât cioban în închisoare, mai bine vagabond în liga mare. Te pup, băi, Gigică, zi lui mitică să vină pe la tine. Te pup, știu că doare când la duș săpunul îți dispare. Te bine ai cuvântă de moștenirea ta. Bine ai cuvântă de moștenirea ta. Mântuiește până. Alcuie, mă, să pun. Nu te stăm și să pun pe așa. Ok, atenție, băi, fiți atenți, ok? Ca să vedem cum se distrează românii noștri în noaptea de atenție, Revelion, dăm legătura reportului nostru special, Mihăiță! Băi, Mihăiță, ne auzi? Băi, ne auzi? Tare, m-ați mult, se la terorizor, pal, secam, cadru folosibil, panam, mult. Mă vede românca mea? Da. Deci aici, în atmosferă, este o atmosferă incendioară. De ce incendioară? Nu se vede nimic, așa tare vă distrați, băi, Mihăiță? Este o atmosferă incendioară pentru că a dat foc în partea aia la câteva cauciuce, mișeluri, împărări, pentru că e fric de tot. E fric de tot. Mi-a fricat la Polul Vest. Băi, Mihăiță, dar lumea s-a strâns, lumea! Se strânge lumea, uite, după cum ați putut vedea, se strânge lumea ca la ursul panda, ca la ursul Fran bipolar. A venit și Poniperi, l-a prins pe foc, i-a dus viața la urină. Băi, ia zi, dar vedete, atenție, vedete au trecut. Sigur că da, a trecut și mai dineori, a venit Gina Pistol, a fost colectă grasă cu ea, cu Titu Maiorescu, cu Barbu Ștefărescu de la Franța, cu Salam, cu Elvis,
cu Val Pacino, Caraco, Mama, Cristiano Ronaldo, toți ăștia mari, nu știu. I-ai văzut-o în piața universității, băi, Mihăiță? Nu, nu! Nu piața universalității, la trapezului, piața la trapez, unde sunt acum. Băi! Ce cauți, bă, la trapezului? Ți-am spus la universității! Aici, la trapezului, aici vin, ai găsește toate. Mrocov, Sfecră, Pamsternac, Renuștean, Andrei Iț, mor! Atare, preia legătura. Legătura de Pămtrungel. Băi, Mihăiță, băi! Ok. Atenție! Pentru că îi se pare de prost gust să pleci în vacanță de Revelion. Atenție! Iulia Albu s-a hotărât să prezinte emisiunea. Atenție! Regina cumpărăturilor! Să vedem cum se va descurca cu invitatele ei speciale sau cu ținuta ei specială. Atenție! Materialul! Și acum, publicitate! Îmi pare rău, dar nu mai avem niciun viitor împreună. Și am să te părăsesc pentru că am nevoie de altcineva. Foarte bine, stai că-l sun pe vărul să te rezolve el. Salut, trebuie să fii Ioana cu iubitul nou. Bun, mi se spune vărul, de aici mă ocup eu. Să trăiți. Salut, deci iubit nou, tandru și masculin. O să am nevoie de o bere, niște papuci, un halat, niște chiloți curați de schimb. Mergi și murdar dacă n-aveți curați. O să te rog să eliberezi zona. Tocmai te-ai rezolvat cu un iubit nou. O să mergem în dormitor să mă rezolvi și tu pe mine? Tare, Văru. O să iau și eu numărul lui de telefon. Văru. Rezolvatul n-a fost niciodată atât de simplu. Bună ziua! Și acum, din nou, publicitate! Cum e Maria, ți se potrivește? Poate ceva mai mare? Adăugăm 10 cm? Mai bine. Și grosime? Grosimea o alegem în funcție de cât de adânc îți intră. Perfect. Atunci ar trebui să-mi poarte numele. Păi chiar ți-l poartă. Morcovul pe care începi să-l simți în fund când banca te păcălește să-ți faci credit, Maria Pascu. Pe tine cum te cheamă? Mergi la orice bancă și probează morcovul din fund care ți se potrivește. Cioplit pentru tine. Bună ziua! Și acum... Bună ziua, cum spuneam, sunt Iulia Albu. Și dacă nu știați asta până acum, ați trăit degeaba. Tema emisiunii de astăzi este, după cum puteți observa, vestimentația eco-bio. Să vedem așadar cum se descurcă concurentele noastre. Eu am înțeles foarte bine tema emisiunii, pentru că absolut tot ce bag în mine este eco sau bio, de la colagen și silicon și până la, mă rog, tot soiul de alte plasticuri și cauciuce. Deci, cred că am șanse foarte mari. Deci eu, pentru că am o carieră, evident că știu cum să mă îmbrac. Așa că această emisiune este ca și câștigată. Acum aștept invitații de la alte emisiuni, normal. Deci să mor eu, asta habar n-are cât de bine mă pricep eu la haine. Să mor, mai bine decât la gramatică. Deci eu, când vindeam blugi contrafăcuți, astea purtam căscuteci. Uite, asta îmi place mie foarte mult pentru că are o culoare foarte frumoasă, iar animalele de la care provine au o calitate a vieții foarte ridicată, calitatea morților fiind chiar și mai ridicată decât calitatea vieții lor. Deci o să iau pe asta. Mai am rămas cu nimic în plic, am depășit puțin bugetul, dar nu contează că oricum o să-i recuperez în drum spre casă. Da, eu iau bani de la taximetriști. Ce? Da, exact așa faci. Pe așa fac și eu. Numai că vrei să spun ceva? Eu iau ca lumea, nene. Deci asta ia prea puțin. Eu zic că nu-și acopere investiții. Doamne, iartă-mă, deci n-aș purta blana aia nici dacă m-ar mânca aia, cum îi zice, aia, măi, vidra aia după ce o jupaie, după ce moare și o jupaie. Cum? Nurca?
Poate nuca! Doamne, ia, ai că ești și tu prost făcut grămadă. Auzi, Nurca, Nurcă ești tu. Da, mă așteptam să aleagă o ținută ca asta. Are la fel de multă imaginație ca omul preistoric. Și aia purtau blănuri. Acum 1.000.000 de ani, sânzi. Da, evident, nu. Ce? Adică ce? La cât de mișto sunt, trebuie să mai iau și țoale mișto? Că ar fi de la neopsalm de la sau cum dracu zice. Ha. În primul rând se spune psalmonela. În al doilea rând, nu vreau să comentez despre hainele ei pentru că este sub demnitatea mea. Sunt de 3 lei. De 3 lei sunt. La fel ca și ea. Nu, pe bune, chiar atâta costă. Ia, că blugii aia sunt sigur mai scumpi. A? Dar la ce emisiune sunt? A, la Regina Cumpărăturilor, da. Dă poza cu Simo să văd. Am încurcat emisiunea. Da, nu am ce să comentez. Mă lasă rece. Am să înființez o nouă secțiune. Off. Off și voleleu. Asta în afara panoului. A, nu. Sau mai bine, și mai bine. O secțiune off Bianca Drăgușan. Mă rog, asta din motive pur obiective. Adică fără niciun pic de răutate. Că eu sunt bună ca o zână a modei. Hai, te rog frumos, nu cred că-ți permit să te uiți tu pe mine. Aosic. Asta e, n-ai ce să faci, trebuie să fii înfiptă dacă vrei să prinzi rarități. Nici măcar nu-mi plac asta de aia, nu puteam să o las pe aia să le ia. Doamne, iartă-mă, ce-am înnebunit. Deci blugii ăștia au o lungime foarte scurtă. Deci îmi vine rău așa că nu găsiți nimic care să-mi placă ca... Deci nu pot să cred! Mamă, ce mișto e asta! Ia uite cum vine, măi! Dă-te! Te rog! Te... Moi! O să fiu scurtă, că nu am la ce discuții să stau cu voi. Nota pe care vă dau este undeva între 1 și 3, dar nu e 2. Sunteți jalnice. Cum spuneam și mai devreme, nu am văzut așa o catastrofă de la nunta Bianca Drăgușanu. Ha! Comentezi? Nu cred că comentezi. Sânziana, draga mea, pe tine o să te sar, că nu prea înțelegi limba română. Andreea, tu trebuie să porți niște culori dragă care să distragă atenția de la nasul tău, mămică.
Iar tu, Simona, ce să mai vorbesc? Pamela de România? Mai degrabă Marcela de centură. Unde ai trăit, dragă, până acum? În Beci? Nu se poate așa ceva, fetelor. Dar nu se poate așa ceva prost. Prost, prost și sinistru. Execrabil. Pamela, nu mă ține. Băi, atenție! Nu o să vă vină să credeți pe cine am în continuare alături de mine. Băi, atenție! Seamănă cu Talia, dar trăiește în România. O cheamă Elena, dar nu e Udrea. Băi, o cheamă Gheorghe, dar nu e Hagi. Băi, Elena Gheorghe! Pupiloidul normal. Da. Sex masculin. Câți ani aveți? 32.
Nu, eu trebuie să zic câte doi, iartă-mă. Au, domnișoară, am o urgență. Mă doare în cot... Mă doare în cot la modul... Ministru. Am o durere, ministră. Am o urgență. Mă doare în cot la modul ministru. Ministru? Ministru, am spus ministru, am vrut să spun sinistru. Am o durere, ministru, în cot. Hai că faci. Am vrut să spun sinistră. Mă doare în cot la modul ministru. Sinistru. Ce-am? De ce n-ai chei? N-am chei, nu am chei, l-am pierdut. Nu știu unde sunt. Dacă aveam chei, nu intram în ușă, în... Sunteți o familie de demenți? Familie de demenți. Plec! Până nu ora... Stă vreo la. Până la.